Salutare din nou, am revenit cu cea de-a doua parte a videoclipului. Suntem tot mai aproape de destinația noastră. M-am oprit într-o parcare unde mi-am revenit și am așteptat-o pe prietena mea, Carmen, care a optat pentru o variantă mai light a traseului, ceea ce înseamnă că a venit cu mașina până aici și apoi va parcurge restul de 10 km cu bicicleta. Rămâneți aproape, vom reveni cu detalii. Cius. Se vede cabana de aici. În sfârșit am ajuns. Haidem să ne odihnim și mâine ne întoarcem. Unde? Ah! Poftă bună! Susanna? La fine. Ancora? Vreau să ne fac cum arată cât. Nu? Ce bicicletă! Bună dimineața, suntem în inima parcului Dolomitii din Italia. Este ora 6 și aici este refugiul Pusa, unde noi am noptat. Am făcut un duș și am mâncat. Mi se pare ceva deosebit aici, în inima munților, să ai o chestie de genul. Dar nu rămâne numai decât să apreciem și să privim.
Minunat! Super! Deci nu am cuvinte ce senzație ai, incredibil. Aș duce până acolo, dar nici să nu mă uit. Mai avem de parcurs vreo 2 ore. Deci vom ajunge la mașină și acolo mai duc. Wow! Da, îi dăm spre casă. Un weekend minunat și nu putem decât să mulțumim lui Dumnezeu că nu s-a întâmplat nimic și mergem acasă liniștiți. Cius! Să-i dai pedală ca să poți să urci din inerții. Ai înțeles? Sfârșit de aventură și e momentul relaxării. Aici ne vom gândi la următoarea noastră destinație. Stai aproape!